Bună ziua! Cher commissaire Breton, bienvenue en Roumanie. Merci beaucoup. Welcome to Romania. It is our honor to receive you here, having the discussion about the industry and also having the discussion about the defense industry. We had very interesting discussions today and yesterday evening, and we'd like to thank you for the effort to come to Romania, but also for your message on developing the industry in Europe. I would like to give you the floor for some comments and then to have some questions. Thank you. Thank you very much, Mr. Minister. I would like first to thank you for your welcome. We are working extremely well together since now a few years, and especially to develop European industry. And I would like to thank you because we share really the same view that we need to increase and enhance our industry to be more self-sufficient and to be able to monitor our destiny while preserving and developing industry and quality jobs in Europe. Of course, the reason of my visit here is mainly dedicated to defense industry. There is, of course, this war in Ukraine that Vladimir Putin has decided to start more than 1 year ago. We have all European countries decided unanimously to support the request of Ukraine to allow Ukraine to defend itself against this aggression. And we will continue to do this. We are committed. But of course we know that in order to do this, we need to provide, of course, equipment to Ukraine, but also ammunitions. And it's important to provide the quantity that the Ukrainian authorities are requesting, and we are committed to do this. In the defense meetings, we have decided together with the Minister of Defense and with the Commission to launch a big tender, more than €1 billion, to buy the ammunition which are needed. But we want to do this, of course, with the European defense industry. We have identified 15 companies in Europe, in 11 countries, being able to answer to this strong request of improvement of capacity to produce what is needed. And of course, Romania is one of these countries. We visited today, together with the Minister, 2 facilities in Romania. In Florin and Dragomirești. You said it better than me. But very, very interesting. And I would like to tell you that I have been impressed with, of course, the dedication of the people, the skills, and also, of course, the equipment, making me comfortable that, of course, Romania will be able to be part of this requirement, which is important, of course, for Ukraine, but also for our own security. We will increase, all member states, our defense spending by 2%. We discussed this morning with the Prime Minister. Romania is already at 2.5%, which is very important. That's an effort. It's an effort for Romania, it's an effort for Europe. And we thank you for this. But we need to continue, because when we know exactly what's happening on the other side of the border, not too far from here. And of course, we want this increase of defense spending in Europe to benefit from our European defense industry. And that's why I'm touring to see what is necessary to increase the capacity of these 15 companies that we have identified, including, by the way, to discuss if we need to support, and we are ready to do this and to evaluate what kind of support
we, as a Commission, could propose to the companies that we believe will be able to fulfill our requirements. And obviously, we started to discuss these topics with the Minister and will continue to discuss after my visit. We also encourage cooperation, partnership, joint ventures, because we know one thing. We have the legacy already of this industry. Of course, we never thought that one day we may need to use this legacy just to protect Europe, because Ukraine is on the European continent. Here we are now. So we have to use this legacy, of course, to increase our sovereignty and also to make sure that whatever could happen, we will be able to protect our fellow citizens. And that's why I strongly encourage cooperation, because we know that this is because of solidarity and unity that we will overcome any challenge that we may have. And here also, we started to discuss with the Minister what kind of partnership we could envisage for the future to increase again our capacity to defend ourselves in Europe. Thank you. Aș dori să spun că în urma acestei vizite am discutat despre sprijinul pe care industria românească îl poate obține, atât prin schemele de ajutor de stat în condițiile cadrului temporar de criză, dar și pentru dezvoltarea industriilor de bază, industria oțelului, industria aluminiului, industria automotive, dar și industria materialelor de construcție, pentru a fi pregătiți în sprijinirea Ucrainei în momentul în care vom începe reconstrucția Ucrainei. De asemenea, investițiile în industria de apărare, cele care au fost deja alocate prin bugetul de stat național, cele 800 de milioane de lei, dar și următoarele investiții în parteneriat cu țări sau cu Comisia Europeană, vor reprezenta baza dezvoltării industriei de apărare. Avem pregătite soluții, atât pentru fabrica de pulberi, cât și pentru liniile de producție, atât de la Plopeni, cât și de la Dragomirești. Există un interes crescut în dublarea capacităților, creșterea acestor capacități pentru a asigura producțiile pentru țările NATO și vom lucra împreună cu domnul comisar pentru a putea susține aceste investiții. De asemenea, în cursul zilei de ieri, în Consiliul Național de Apărare a Țării, am discutat despre următoarele achiziții strategice ale Ministerului Apărării Naționale și Ministerul Economiei va face legătura între industria de apărare privată, industria de apărare de stat, pentru a asigura atât componente, piese, dar și mentenanța acestor echipamente pentru creșterea capacității aviatice a sistemului de apărare național. Dacă aveți întrebări? Important will be Dâmbovița as a county through these plants in the defense industry in the economy of this aggression war from Russia. În județul Dâmbovița avem 4 unități pentru care lucrează în sectorul apărării, vorbesc de companiile de stat, și dezvoltarea acestor capacități, atât pentru partea de mentenanță cât și pentru producție, este necesară, dar și urgentă, pentru a putea asigura, în primul rând, necesarul Ministerului Apărării Naționale, dar și asigurarea stocurilor de muniție și a serviciilor de mentenanță pentru celelalte țări NATO. We are one of the states that helped Ukraine in this war.
How safe is the Black Sea region at this time, from your experience? Obviously, Romania plays an important role. Today, in the European Union, in the decision we have taken to be together to support the requirements of the Ukrainian government to defend itself. For many reasons. One of the reasons is, of course, the 600 kilometers of borders that with Ukraine. With Ukraine. Not too many countries have such a large border with Ukraine. Poland plays also a very important role. But of course, there's an access to sea, as you mentioned, which is very important. We discussed, of course, with the Minister of Defense already, and I discussed it again this morning about this topic. We already discussed with the Minister of Defense of our willingness to secure our maritime environment at the EU level, and obviously the Black Sea is part of it, for obvious reasons. But of course you will understand that I don't want to make more comment at this stage on this very sensitive issue, but it is definitely high on our agenda. Mr. Commissioner, you said this morning that if it is necessary, EU will contribute to creating some lines to make sure the blockages are eliminated. What kind of blockage are you referring to, and those lines could mean the support you talked about just now? Yes, we have in fact 3 pillars to support, again, member states and entities with the requirements that we have now to provide the right ammunition to Ukraine. The first pillar is 1 billion that we use from peace facility to reimburse member states which would like to give what they have in their own stocks. And we know that there is still a lot of stocks, but we encourage member states to do it. The second pillar is another €1 billion where we would like to launch a tender in Europe for European defense industry companies in order to deliver what is necessary to produce, on one hand, to refill the storage and the stocks of member states, which will have given part of their remaining stocks to Ukraine. It's important to maintain a certain level of ammunition. That's a requirement also from NATO. We are, and it's not finished. And then there's a third pillar, which is making sure that we can enhance and increase the capacity of the defense industry to answer to these requirements. And this is where we are now in the process to finalize this, defining where are the bottlenecks, if we need more skills, if we need more financial support, including to invest in more lines. And here we are in the process to finalize this tool. This is why I'm touring now. And then I will propose, of course, very quickly in the following weeks to the President of the Commission a dedicated act, again, to increase our capacity to work together and to avoid any bottlenecks, and also to have a financial envelope to be able to provide grants where we will see a promising project to be able to increase quickly, and we understand that speed is important. This is why we want to start not from scratch, but where we have already some entities with experience, skills, capacity, because this is not something that you start from scratch. You need to have a lot of know-how, and this is why I'm here today. From what you have seen today, and after you have talked to Mr. Spătaru, what kind of ammunition could Romania provide?
I think we have been very clear today on the munitions that we wanted to provide. It has been mentioned many times. All kind of munitions that are making here 152 ammunition, 155, 120, 125. So I think from my visit, I will come back with a feeling that all this could be produced definitely here in Romania. But we have also other type of munition, but this one are definitely probably the most urgent that we want to provide to Ukraine to fulfill their requirement to fight against this aggression. Yeah, I would like to thank Commissioner Breton and to wish you... Thank you very much, and I think I leave you again with the journalist. Thank you very much. Thank you for... Thank you. You're welcome, and we will see each other very soon in Brussels. We will continue. Thank you very much. Thank you. Cât de pregătită este Romania în acest moment să contribuie la sprijinul acordat de UE și NATO pentru Ucraina? Vorbim de compania Romarm, dar vorbim și de cele 14 filiale pe care Romarmul le are. Suntem pregătiți să investim și suntem pregătiți inclusiv cu documentațiile tehnice pentru creșterea capacității de producție, atât pentru muniția de calibru mare, peste 100 de milimetri, dar și pentru unitatea de producție pentru pulberi, după cum vă spuneam. Avem deja făcute analizele, avem oferte preliminare, este ceea ce am discutat cu domnul comisar Breton despre posibilitatea de ca o parte din aceste investiții să fie finanțate fie prin parteneriate cu alte companii, fie prin fonduri europene alocate pentru creșterea capacității de producție. Aș vrea să vă întreb dacă ați mers astăzi în ședința de guvern dumneavoastră să ați numit pe altcineva să prezinte în cadrul ședinței de guvern propunerile privind reducerea cheltuielilor la ministerul pe care îl conduceți. Ieri am transmis către Secretariatul General al Guvernului scrisoarea prin care, în urma analizei făcute, vom putea diminua bugetul Ministerului Economiei cu 10 milioane de lei, 5 milioane din categoria bunuri și servicii și 5 milioane de lei amânarea Programului Geologic Național, care ar putea intra în discuție pentru finanțare după adoptarea tuturor actelor normative care duc la modificarea legii minelor și a Programului Geologic Național. Și această sumă reprezintă acel minim de 6% care... Din analiza făcută, scăzând cheltuielile salariale, investițiile făcute și celelalte cheltuieli pentru industria de apărare, suntem peste 6%. Din buffer Ministerului ați luat bani? Puteți să ne explicați dacă are Ministerul un buffer și care... Nu există buffer, era vorba de cheltuieli care au fost analizate în baza cheltuielilor făcute în anul 2021 și 2022, doar că pentru anumite cheltuieli, pentru anumite servicii de care aveam nevoie, am putut pe de o parte, să reducem, să analizăm, să vedem că acele servicii nu mai sunt necesare la nivelul la care l-am bugetat, dar anumite cheltuieli pot fi amânate corespunzător, pentru că Ministerul Economiei are un buget relativ scăzut și analiza pe care am făcut-o pe buget a fost făcută cu mare acuratețe. Având în vedere solicitarea, am analizat acel buget de 5 milioane de lei pentru bunuri și servicii care ar putea fi amânat pentru o perioadă următoare. Aș vrea să vă mai întreb un lucru legat de achizițiile neafene, pentru că ați discutat despre Parlament și înzestrarea armatei. România cumpără un submarin, proiectul a fost astăzi la birourile permanente ale Camerei Deputaților și Senatului. Aș vrea să vă întreb ce faceți cu acest submarin, dacă știți. Cu acest? Da, este un proiect care este în discuție la Camera Deputaților.
industria de apărare, cea navală, poate asigura mentenanța pentru astfel de servicii printr-un transfer de tehnologie. Am discutat despre implicarea industriei de apărare în programele de achiziție ale Ministerului Apărării Naționale și nu numai, și a celorlalte structuri de forță, și tocmai această cerere crescută a dus la necesitatea unor proiecte de investiții. Sunt proiecte de investiție pe care le vom pune pe masa Guvernului pentru finanțare în perioada imediat următoare. Anunțam când am fost la Plopeni că avem o analiză făcută împreună cu cei de la Romarm a unei linii complet automatizate pentru producția de muniție de calibru mare, în valoare de 76 de milioane de euro, pe care vrem să o finanțăm, fie prin bugetul național sau împreună cu Comisia Europeană, după cum am discutat și azi dimineață la București. Domnule ministru, având în vedere faptul că Polonia și Bulgaria le permit ucrainenilor doar să tranziteze țara cu cereale, va face și România acest lucru? Problema tranzitării cerealelor va fi discutată împreună cu Ministerul Agriculturii și cu celelalte ministere. Ministerul Economiei nu are în responsabilitate directă, dar va trebui să analizăm modul în care fermierii români sunt protejați, iar cerealele românești vor să fie livrate corespunzător către beneficiarii finali. Deci înseamnă suspendarea temporară pe care a propus-o Partidul Social-Democrat privind circulația cerealelor ucrainene pe piața românească. Ce înseamnă această suspendare temporară? Adică ce propune concret PSD din acest punct de vedere? Prin suspendarea temporară, Comisia Europeană a solicitat ca taxele plătite pentru cerealele ucrainene să fie suspendate. Iar printr-o astfel de măsură, practic, prețul cerealelor ucrainene este mai mic decât prețul cerealelor produse în România. Ceea ce cerem noi este ca fermierii români să fie protejați corespunzător, dar bineînțeles că o astfel de decizie va fi analizată și urmând ca să vedem cum putem să implementăm practic o astfel de măsură. Bineînțeles, sunt ministerele de resort care se vor ocupa de această problemă, Ministerul de Finanțe și Ministerul Agriculturii. Fabricile din județul Dâmbovița lucrează la întreaga capacitate în momentul de față? Mai există o rezervă de capacitate care ar putea fi utilizată și am discutat cu managementul de la Dragomirești, dar și cu celelalte unități, dacă vom avea contracte, și discutam cu comisarul Breton modalitatea în care putem să accesăm acele fonduri comune europene, vom putea să mărim capacitatea corespunzător. Dar pe de altă parte am discutat inclusiv de achiziții noi, de linii noi de producție pentru a mări semnificativ capacitatea de producție. Domnule ministru, ce aici în spate? Acum 3 ani de zile a fost invitație pentru inaugurarea unei linii de producție pentru măști la vremea respectivă, ne confruntam cu pandemia. Care este situația actuală a acestei linii din punct de vedere juridic, pentru că și acolo au fost probleme, dar și din punct de vedere al eventualei producții, nu știu, mai lucrează, a fost casată, a fost optită? Aceste linii sunt în custodia fabricii de la Dragomirești. Nu vă pot da detalii asupra stării tehnice a acestor echipamente. Ele nu funcționează în acest moment pentru că nu există comenzi pentru ele, iar situația juridică este analizată de parchet. Noi am transmis toate informațiile necesare pentru a putea fi analizată modul în care ele au fost achiziționate și dacă au fost respectate toate criteriile tehnice și economice pentru această achiziție. Ați vorbit de dublarea producției, de achiziția de noi linii, pentru că toate aceste lucruri trebuie scoate. Iar industria aceasta nu e una umanitară, e una specială. Oameni specializați. Avem acești oameni? O parte din ei lucrează în aceste unități, dar am discutat cu toate filialele Roman să creeze aceste consorții pentru a putea forma tineri, pentru a putea forma muncitori noi, cadre tehnice noi,
pentru a lucra în industria de apărare. Numai că nu vom putea să-i atragem dacă nu avem acele investiții, dacă nu creăm condiții de lucru corespunzătoare. Tocmai de aceea, înainte de începerea războiului din Ucraina, din momentul preluării mandatului, m-am asigurat că vom avea fonduri necesare pentru investiții continue în industria de apărare. Din discuție pe care le-am avut cu o unitate din județul Dâmbovița, cu uzina automecanică Moreni, au propus un consorțiu prin care se realizeze acest învățământ dual, în parteneriat cu unitățile de învățământ și cu fabricile din industria de armament, și vom continua acest proiect, această propunere, inclusiv la Cugir, în județul Alba, Dâmbovița, în Prahova, acolo unde, în Brașov, acolo unde avem unități din industria de apărare. Mulțumim! O zi bună!